Puii maimuței. O maimuță avea doi pui. Pe unul îl iubea, pe celălalt nu. Într-o zi, niște oameni luară urmele maimuței. Aceasta își făcă puiul îndrăgit și fugi cu el, lepădându-l pe celălalt. Puiul neiubit de mamă se ascunse în hățișul pădurii. Oamenii nu dădură cu ochii de el și trecură mai departe. Maimuța a sărit într-un copac, dar, grăbită cum era, izbi o drazla cu capul de un ciot și aceasta muri. După ce oamenii plecară, maimuța a pornit să-și caute puiul neiubit, dar nu-l mai putu găsi și rămase și fără acesta.